Salut și bine ai venit la Investment Show, eu sunt Alex și hai să trecem direct la subiect. Charlie Munger are unul dintre cele mai mari recorduri de investiții din toate timpurile, depășind piața cu un multiplu de 6 în cadrul fondului său de investiții, precum și performanța imbatabilă a Berkshire Hathaway, pe care o conduce alături de prietenul său cel mai bun, Warren Buffett. Deci în rara ocazie în care Munger se așează și vorbește public despre business, este esențial să fim atenți la ceea ce spune și chiar acum câteva săptămâni am avut ocazia să facem asta când Charlie Munger s-a așezat să răspundă la întrebări timp de 2 ore pentru întâlnirea anuală a Daily Journal. Întâlnire pe care am urmărit-o și am reurmărit-o și am selectat câteva clipuri din cele mai importante segmente, așa că stați pe spate, relaxați-vă, astăzi fac eu cinste cu câteva pastile de învățare. You actually got a couple of questions from shareholders about Bitcoin, and he asked if your opinion on cryptocurrencies has remained the same, and would the Daily Journal consider Bitcoin or any other cryptocurrency as an asset on the balance sheet, similar to what Tesla recently did? No, we will not be following Tesla into Bitcoin. Bitcoin reminds me of what Oscar Wilde said about fox hunting. He said it was the pursuit of the uneatable by the În acest clip foarte scurt, Charlie Munger își reiterează din nou opinia despre Bitcoin, spunând că îl vede foarte mult într-o lumină similară cu cea a aurului, în sensul în care spune că este un activ neproductiv și atunci când spun că este un activ neproductiv, ceea ce vreau să spun este că dacă cumperi aur sau cumperi Bitcoin, pe lângă faptul că poți vinde asta cuiva la un preț mai mare sau la un preț mai mic sau la același preț, între timp nu face nimic și asta este diferit de activele productive, cum ar fi de exemplu o proprietate sau o afacere. Dacă cumpăr o proprietate și nu o pot vinde din anumite motive, pot face ceva cu ea. O pot închiria sau dacă este un teren, aș putea să pun o fermă pe ea și aș putea crește diferite lucruri. Activele productive sunt cele de care Charlie Munger și Warren Buffett sunt mult mai interesați. Ei doresc active care să producă și afacerile se potrivesc. De asemenea, pentru această categorie este mult mai ușor de calculat valoarea unui activ productiv în comparație cu calcularea valorii aurului, deoarece valoarea unui activ productiv este cifra pe care o poate produce, ceea ce are sens. Este matematică. Până la urmă, investești pentru a obține ceva înapoi, astfel încât dacă cumpăr o proprietate și îmi dau seama exact ce pot obține din acea proprietate, și același lucru este adevărat pentru o afacere, care produce profit, are angajați, are clădiri, probabil are și mașini, clienți diferiți, toate lucrurile astea mă pot ajuta să înțeleg mult mai ușor decât alte active care este valoarea adevărată și ce preț trebuie să plătesc pentru ea. Înainte de următoarea secvență, dacă o să găsiți ceva ce v-a ajutat în acest video și sper că o să o faceți, vă rog asigurați-vă că apăsați pe butonul de apreciere, abonați-vă și asigurați-vă că mă urmăriți pe Instagram pentru postări zilnice despre acțiunile mele din portofoliu pe care le urmăresc. BYD is in the Daily Journal stock portfolio with a very big paper gain. The stock has gained so much this year and last year. The stock appreciated probably way more than intrinsic value. How do you decide to hold on to a stock or sell some? Well, that's a very good question. BYD stock did nothing for the first 5 years we held it. And last year it quintupled. And what happened was that BYD is very well positioned for the transfer of Chinese automobile production from gasoline driven cars to electricity driven cars. You can imagine it's in a wonderful position. And that excited the people in China, which has its share of crazy speculators. And so the stock went way up. Since we admire the company and like its position and we have a tendency to, and we pay huge taxes to a combination of the federal government and the state of California when we sell something. And on balance, we hold in to certain of these positions when normally we wouldn't buy a new position. Practically everybody does that. One of my smartest friends in venture capital is constantly getting huge clumps of stocks at nosebleed prices. And what he does is he sells about half of them always. That way, whatever happens, he feels smart. I don't follow that practice, but I don't criticize it either. În acest clip obținem o perspectivă interesantă despre modul în care Charlie Munger abordează vânzarea companiilor scumpe și cum se ocupă de afacerile pe care le-am menționat și au crescut acum. Dar și ce face dacă o afacere care îi place crește în preț prea mult.
Charlie Munger spune practic că este un investitor de cumpărare și deținere. Când investește într-o companie, se uită de obicei la o evaluare foarte ieftină, dar dacă prețul acelei companii crește și devine destul de apreciat, va ține de obicei acea afacere și motivul pentru care face asta este impozitul, dar justifică de asemenea acest lucru prin faptul că dorește să mențină aceste afaceri cu adevărat mari pe termen lung, chiar și în timp ce prețurile lor cresc. El vorbește despre unul dintre prietenii săi care tinde mereu să retragă jumate din investiție, astfel încât dacă acțiunea scade sau acea acțiune crește, el câștigă în ambele sensuri și spune că nu are o problemă cu asta. Personal, eu nu procedez așa, dar știu că o mulțime de oameni fac un lucru foarte asemănător. Poate că nu cu jumătate de investiție, dar o mulțime din oameni își vor scoate investiția inițială, astfel încât să se joace cu profiturile și în acest fel nu se vor simți rău dacă acțiunea ajunge să scadă sau să crească mult prea mult. Cum cred eu că ar trebui să abordezi astfel de situații este că ar trebui să fie astfel încât să fie cât mai aliniat cu emoțiile tale, pentru că acestea să nu fie declanșate de știrile pieței, deoarece unul dintre cele mai mari motive pentru care veți eșua în calitate de investitor este că veți lăsa emoțiile să vă conducă în luarea deciziilor. Deci dacă scoți un pic din investiția ta sau scoți capitalul inițial pe care l-ai investit sau vinzi jumate din investiție și asta te face mult mai liniștit și poți să dormi noaptea în ceea ce privește investițiile pe piață, atunci poate ajunge să fie cea mai bună strategie pentru tine. Nu există o modalitate reală în care ar trebui să te descurci în această circumstanță. Eu personal mă apropii de Charlie Munger și Warren Buffett ca stil. Sunt investitor de cumpărare și deținere, așa că chiar dacă o acțiune pentru o afacere foarte bună crește substanțial în timp, este foarte puțin probabil să vând acea acțiune, cu excepția cazului în care crește o sumă nebună până la nivelul unei bule. Dar uite că în ziua de astăzi nicio bulă nu mai este ce a fost. Do you think value investing is still relevant? And what about passive investing? Value investing, the way I regard it, will never go out of style, because value investing, the way I conceive it, is always wanting to get more value than you pay for when you buy a stock. And that approach will never go out of style. Some people think that value investing is you chase companies which have a lot of cash and earn a lousy business or something. But I don't define that as value investing. I think all good investing is value investing. It's just that some people look for values in strong companies and some look for values in weak companies. But every value investor tries to get more value than he pays for. What is interesting is that in wealth management, a lot of people think that if they have 100 stocks, they're investing more professionally than they are if they have 4 or 5. I regard this as insanity, absolute insanity. I find it much easier to find 4 or 5 investments where I have a pretty reasonable chance of being right that they're way above average. I think it's much easier to find 5 than it is to find 100. În acest prim clip, Charlie Munger abordează câteva principii cheie de investiții sau domenii cheie de investiții. Primul este ceea ce definește el ca investiție de valoare și modul în care trebuie să te gândești la investiția de valoare când te uiți la companie în care să investești. Și apoi, în a doua parte, în ceea ce privește ideile sale despre diversificare, o mulțime de oameni definesc investiția de valoare într-un mod foarte restrâns. El o plasează într-o categorie în care te uiți la companiile care trebuie să aibă un raport foarte scăzut de price to earning sau price to book ratio și, bineînțeles, o afacere care are o creștere semnificativă și care are un PA de 25 sau 30 va fi întotdeauna o investiție în creștere și nu este niciodată o investiție valorică. Dar Charlie Munger nu vede de fapt valoarea investiției în acest mod. Similar cu Warren Buffett, el definește investiția valorică ca fiind mult mai largă, pentru că include tot felul de investiții din care încercați să obțineți mai multă valoare înapoi decât ați depus. Și ceea ce vrea să spună în mod esențial este că ar trebui să efectuați calcule pentru a estima cât de mulți bani vă vor reveni în timp ce dețineți acea investiție, iar acest mod de a analiza valoarea investiției înseamnă, în general, că nu vă limitați doar în a investi în companiile care au câștiguri sau sunt la prețuri reduse. Puteți privi companiile care au un preț mai mare față de câștigurile lor actuale, atât timp cât creșterea viitoare a acelei afaceri, așteptările mai mari de creștere viitoare sunt rezonabile, astfel încât pentru unele companii creșterea de 10% pe an pentru următorii 5 ani este foarte rezonabilă din cauza dominanței lor pe acea piață sau poate pentru că industria crește într-un ritm uriaș, în timp ce pentru alte companii o rată de creștere de 10% în următorii 5 ani este ceea ce poate fi foarte dificil de realizat, pentru că industria nu merge sau această industrie se micșorează în acel timp.
Apoi a discutat despre diversificare și în stilul clasic Warren Buffett sau Charlie Munger, cred că diversificarea ca investitor activ nu este ceea ce ar trebui să căutați. El crede că este mult mai ușor să găsești 5 investiții bune, 5 companii foarte bune în care să investești față de alte 100 de investiții bune. O mulțime de fonduri gestionate activ în acest moment vor avea portofolii cu 100, 200, 300 de acțiuni sau chiar mai multe companii în portofoliul lor și acestea sunt portofolii care sunt gestionate activ, așa cum spuneam. Adică managerul se uită la aceste întreprinderi și alege pe care să le vândă sau să le trunchieze și pe care să le adauge și dacă gestionezi atât de multe companii, în primul rând, dacă mergi atât de diversificat, atunci rentabilitatea ta va fi foarte asemănătoare cu piața. Deci, de ce să nu investim doar în piață? Poate într-un ETF și să reducem toate celelalte cheltuieli legate de gestionarea activă a portofoliului. Desigur, mulți dintre managerii de fond activ au echipe mari de cercetare în spate, dar cele mai multe fonduri care operează activ au un manager și investesc într-un număr mic de companii, deoarece se concentrează pe investițiile pe care le fac și sunt foarte selectivi. Investesc doar în companiile în care sunt siguri că vor face bani pe termen lung. Până data viitoare, nu uita, înainte de a face o investiție, fă propria cercetare. Cu bine, Alex!